seara! Bună seara, bine ai venit la noi! Bună seara și bine v-am găsit! Ești în mari pregătiri în aceste zile, pentru că pe 4 aprilie marea premieră. E marea premieră, sunt cu foarte mari emoții. Este un teatru monolog. Da, este un spectacol teatru monolog. Vei vorbi până la urmă despre femeia care dorește să iubească, nu? Adică foarte care simplu. A iubit și care a dorește iubit, să dorește să iubească, iubește, dar undeva se rupe. Ce se întâmplă? Se rupe viața fiecăruia, de fapt. Numai că nu recunoaștem. E cel mai greu să recunoști că ai greșit uneori, că nu a fost tot timpul așa cum ți-ai dorit. Unde greșesc femeile? Dar unde nu greșesc femeile? Corect. Sau unde nu greșim noi, toți oamenii. Unde greșesc cel mai mult? Nu știu, fiecare greșește altfel. Unele iubesc prea mult, altele nu știu să o arate. Și e păcat să iubești prea mult? Nu, e un păcat să nu iubești. Probabil că ar trebui să iubim continuu. Dar și să iubești și să nu fii iubită nu e echitabil. Ce facem atunci? Păi veniți la teatru să vedeți. Oricum venim ce... la teatru. Vă aștept. Sună interesant. Mă dă seama că ceea ce faci pe scenă este foarte diferit față de ceea ce faci în sitcomul Trăzniții. Da. Și nu găsești nicio legătură în afară de faptul că faci actorie și la Trăzniții și la teatru. Corect. Dacă ar fi să ne spui cu ce rol, ce gen de rol te potrivești mai mult, care ar fi acela? Asta cel sau mai sunt bine? Două lucruri prea diferite ca să poți să faci o alegere? Sunt două lucruri total diferite. Mie îmi place foarte tare televiziunea, îmi place să fac serial, film de televiziune, dar teatru e marea iubire